peste gard, așa se aruncă telefoane mobile la penitenciarul Ploiești. Sunt obiecte care sunt interzise, dar asta nu înseamnă că deținuții nu sunt dispuși să încalce legea pentru a le avea. În această zonă este perimetrul de siguranță, fiind penitenciar în oraș, telefoanele se aruncă peste gard de către persoanele vizitatoare. Se dă jos din taxiul sau din mașinile personale și aruncă peste zona de siguranță. Aici avem un sistem de alarmare cu cameră de infraroșu. De câte ori sună, de câte ori aruncă telefoanele, sună sistemul de alarmare. Se vine să ia telefonul de către colegii din pază și se predă șefului de tură. Dar cele mai multe obiecte considerate interzise sunt introduse în închisoare, disimulate în mâncare. Ce obiecte sunt considerate interzise? Telefoane mobile, stick-uri, cartele SIM, hands-free-uri, alcool, obiecte contundente, obiecte tăioase. Pedeapsa pentru introducerea de obiecte interzise în penitenciar este de la 6 luni la 3 ani sau amendă. Introducerea obiectelor interzise se disimulează în încălțăminte asupra obiectelor personale, geantă, pantofi, haine, în alimente, salam, conservă, pâine. Ca să nu mai vorbim de faptul că un deținut urma să intre în posesia unui telefon mobil adus cu o dronă. Aici a fost interceptată drona? În zona perimetrului de deținere, curtea de plimbare, în cursul nopții. Și cum ați reușit să o dobăriți? Colegii de la siguranța deținerii au reușit să o intercepteze cu ajutorul patrulei canine. Au dobărut-o cu o mătură. Și ce rol avea această dronă? Drona avea asupra ei un telefon mobil. Presupun că a fost comandată de către o persoană privată de libertate să-i fie adusă în celulă. Nu este control făcut de angajații penitenciarului în care să nu fie găsite asupra deținuților telefoane mobile? Periodic se fac percheziții inopinante, atât în interiorul locului de deținere, cât și în camerele de deținere. Suntem ajutați de asemenea de unitatea canină care vine de la penitenciarul Mărgineni, cu câini special dresați pentru depistarea telefonelor mobile și a drogurilor. Și în cadrul perchezițiilor se găsesc telefoane? Bineînțeles că se găsesc. Persoanele private de libertate sunt sancționate cu pedeapsă în acest sens, interzicându-le anumite drepturi. Anul acesta la penitenciarul Ploiești au fost găsite 30 de telefoane mobile. Anul trecut, angajații închisorii au descoperit 168 de telefoane mobile, 130 de cartele SIM, 30 de încărcătoare și alte obiecte interzise ca aparate de tatuat, cuțite improvizate, fierbătoare improvizate, carduri de memorie, acumulatori, hands-free-uri și alcool.